Bună ziua și bine v-am găsit la un intro. What the fuck intro? Intro video. Da, o zi specială. De ce n-am mai postat eu? Pentru că na, îmi aștept placa video și până atunci n-aș mai vrea să fac niciun videoclip. Și până atunci, dacă durează așa de mult până la aducerea plăcii video, o să mai fac videoclipuri. Dar până atunci, nu știu dacă o să mai fac videoclipuri pe telefon. Da. Nu credeam că voi spune asta, pentru că na. Mâine pregătiți-vă la ora, nu știu. Vineri pregătiți-vă de un episod de Minecraft pe calculator. S-ar putea să fie o zi specială care o să joc pe calculator. Până atunci, vă urez goodbye. Nu uitați de like, subscribe, pentru că am făcut foarte multe vizionări la Star Wars episodul 1. Cam atât din acest episod. Eu am fost Gamer Banana Cabana Show. V-am salutat. Ridicați cortina. Dă-te mă, bă, dă-te mă.